Dezvoltarea orașului din ultimii ani, cât și valoroasele obiective turistice din zona, au atras după sine tot mai mulți turiști. Prin urmare, mulți au făcut din turism o afacere profitabilă, construind hoteluri și pensiuni într-un ritm amețitor. Standardele la care au fost construite și dotările acestor unități de cazare depășesc cu mult ceea ce obișnuia odată să caracterizeze turismul din această zonă, autenticitatea. Epoca modernă a presupus o organizare a turismului. Și Sucevița de astăzi este și nu mai este ceea ce a fost. Ca pretutindeni, modernul și trecutul se împletesc, poate că în mod fericit la Sucevița. Progresul nu poate fi oprit. O altă categorie și-au transformat propriile locuințe în puncte de primire a turiștilor, reușind în această manieră fie să-și garanteze un venit sigur, fie să-și completeze veniturile mici. Trebuie să vă spun că cei care se ocupă de turism în Sucevița, mai ales de pensiuni, sunt oameni din sat. Oameni care au rămas șomeri sau sunt pensionari sau își completează veniturile având un serviciu unde nu câștigă foarte mult. Sau sunt oameni care au ieșit la pensie și au venit aici, ca și mine? Indiferent de premisele care au stat la baza afacerilor, criza financiară a lovit din plin și astfel locuri care altădată nu reușeau să facă față fluxului de turiști, acum așteaptă zile întregi fără niciun fel de activitate. O parte dintre ei au renunțat copleșiți de taxe și datorii, în timp ce restul caută soluții salvatoare pentru ieșirea din criză. Rezultatele sunt sumbre, dar ținând cont de criza mondială care este, ne aliniem și noi. Este foarte greu. Am contat pe mult mai mult, pe mult mai mulți turiști, pe mulți mai mulți musafiri, dar din păcate foarte puțin, foarte puțin. Ne uităm în zile de weekend când ar trebui să fie hotelul plin, hotelul e grad de ocupare 4-5%. Și cum acest fenomen nu era de ajuns, o serie de standarde europene care necesită a fi aplicate le-au îngreunat activitatea furnizorilor de servicii turistice. Apometrele. Una din ideile recente este că trebuie să avem apometru la fântână. Întrucât apa este o bogăție a țării. Eu înțeleg acest lucru. Dacă apa e o bogăție și cel care o bea trebuie să o plătească, înseamnă că trebuie să o plătească toată populația României. Eu stau la Suceava și acolo plătesc apa. Adică mi-a rămas apartamentul pentru că statul a investit, a făcut canalizare, a dus de la izvoare și mi-aduce mie în bucătărie. Dar aici, unde statul n-a făcut absolut nimic, pe terenul meu, cu banii mei, am săpat fântâna, am făcut instalația. De ce trebuie să vină acum cei de la APE și să spună? Vă trebuie un proiect. Deci instalația e gata. Merge de 5 ani, da? Vă trebuie proiect geologic, proiect hidrologic, proiectul instalației și toate astea se ridică la 50-60 de milioane de pensiune? Casele de marcat. N-am înțeles. De ce a devenit obligatoriu ca aceste mici pensiuni să aibă casă de marcat? Aceste mici pensiuni desfășoară o activitate care este ocazională, de sărbători, de Revelion, de Paști, eventual de Crăciun și poate în timpul lunilor iulie și august. În rest, la ce trebuie casa de marcat? Gunoiul. Ni s-a comunicat că fiecare pensiune trebuie să plătească 2 metri cubi de gunoi compactat pe lună la prețul de 455.000 de lei vechi metru. Ceea ce înseamnă 1 milion vechi pe lună, 12 milioane pe an. Și bineînțeles, impozitul forfetar. Nu era momentul, eu nu cred că era momentul ca guvernul să bage această taxă, nu, sub nicio formă nu. Dar la noi, în loc să ne ajute, parcă mai tare ne dă în cap. Eu așa simt, poate nu este așa, poate greșesc, n-aș vrea să fac politică, nu vreau să intru în politică nici într-un caz, dar guvernul procedează foarte, foarte greșit. După ce suntem atât de necăjiți, atât de săraci, populația în genere e săracă, e necăjită, să te ajute, să simți un ajutor din partea lor,
încă o taxă și încă o taxă. Mă întreb, oare mai este vreo țară în lume care are atâta taxe cât avem noi? În aceste condiții nu rămân prea multe de spus. Proprietarii diminuează tarifele de la o zi la alta în speranța că vor deveni atractivi pentru potențialii turiști, iar Bucovina așteaptă să fie descoperită.